Suntem la Dual Border Vama Veche, unde vă așteptăm cu soare, multă căldură, dar sufletească și cu ceva mai puțină căldură în termometre. În plus, la noi ai parte și de umbră, de răcoare, de briză, de verde, de aer curat, de o grădină superbă cu lavandă. Da? În terasă poți sta, să te relaxezi, să te odihnești după o zi la plajă. Da? Merge și o bere rece și apoi mergi să te odihnești și să-ți reîncarci bateriile în camerele noastre răcoroase. Și dacă căldura insistă să își facă de cap, noi avem remediul cu aerul condiționat. Așa că vă așteptăm la Dual Border să îți petreci vacanța de vară în acest loc liniștit, aflat la doar 3 minute de mers pe jos de plajă. Te așteptăm cu drag!